Meșteșugurile au dispărut în tumultul vieții cotidiene, dar în Cornereva mai există și astăzi oameni pricepuți care învață pe copii meserii de mult uitate. Aici am făcut gurguiul ăsta, e bun. Acum hai să vă învăț aici să faceți nojița asta, la curat aici. Uite așa. Așa faceți, băgați aici așa, prin ăsta, ca să nu iasă cureaua. Și pe urmă intrăm și punem aici în capra asta la altă. Uite. Și acum venim iar aici în partea asta la altă. Uite, de aici pornim nojuța jos. Asta e gata aici la burgoi. Ia încearcă, vezi, poți să faci. Uite, de aici așa. Așa, așa. Trage. Și după ce petreci aici, prin asta. Acum mai trage geasta, tot așa. Așa, trage, cam la gata, uite. Și atunci, uite, facem așa. Cum merge în continuare. Iar bagi acolo și iar mă strângi mai bine, nu chiar așa. Lasă pe așa, acolo. Alea-s gata. Alea-s gata, să zici. Așa, trage bine. Așa, și atunci faci, iar tragi pe și așa, și iar în drept. Și pe aia să te învăț aici să faci burgoiul. Că eu sunt bătrân, uite, nu mai prea văd. Și voi trebuie să duceți meseria mai departe. Că nu mai are cine să facă la o pensie. Așa. Bagă și trage. Așa, bagă și pe partea ala. Tot pe aici, tot pe aici. Uite aici, trage aici, cât mai tare, așa, să fie așa, mai strâns, că e urâtă. Nu mi-o ia nimeni, nu mi-o cumpără. Te vezi, dar cred că-s prea mare pentru tine. Cât dacă am prea mare. Lasă că faci și mărcile mai mici. La vară la cosete-s bune. În comuna Cornereva există posibilitatea de cazare și masă la persoane particulare, dar și la cantonul Silvic Bujorul din satul Zmogotin cu 6 locuri sau schitul Valea Cernei cu număr de 10 locuri. În cele două locații există posibilitatea pregătirii și servirii mesei, iar drumul forestier până acolo este într-o stare acceptabilă. O excursie pe aceste meleaguri vă va încânta atât din punct de vedere al vestigiilor existente, cum ar fi morile și vâltorile de pe valea râului Belareca, cât și prin frumusețea peisajelor naturale ale munților Cernei, cu posibilitatea parcurgerii unor trasee turistice, atât la pas, cât și cu bicicleta, pe traseul Domașnea-Bogâltin-Dobraia-Herculane, iar în zona Pământul Roșu, de pe lângă piatra Irișovei, cei mai curajoși pot zbura cu parapanta.
mă întorc cu un ce mi-i drag. La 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 la, mă întorc la mine în sat. La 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 la, mă întorc cu un ce mi-i drag. La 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 la, mă întorc la mine în sat. La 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 la, mă poartă pașii ușori. La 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 la, pe cărări de drag și dor. La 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 la. Satul meu de lângă munce, la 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 la, am în cine doruri mulce, la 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 la. Satul meu de lângă munce, la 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 la, am în cine doruri mulce, la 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 la. Dor de casă și părinți, la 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 la, dor de pomi în floriți, la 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 la. Ne aflăm în locul numit Curca Toplii, după cum se vede, apa izvorăște de sub această piatră, undeva vine din pământ. Cu ani în urmă, debitul apei era mai mare. Debitul a scăzut datorită secetii care a fost în ultimii ani. Dintre obiectivele turistice și rezervațiile naturale existente în zonă, amintim rezervația Iauna Valea Craiovei și rezervația Belareca din comunele Cornereva și Mehadia, precum și peștera lui Ion Bârzoni. O altă atracție a zonei o reprezintă locul la Cârlige, care face legătura între Valea Cernei și Cătunul Ineleț. Pentru a ajunge aici se trece râul Cerna pe un pod suspendat. Poteca urcând spre dreapta, se ajunge la ruinele unei case de piatră a lui Ion Ghițuică. Prin stânga casei se poate merge spre peștera lui Ion Bârzoni, drum nemarcat și greu de găsit, iar în dreapta casei se urcă în serpentine până la Cârlige, unde sunt fixate în stâncă 4 scări de lemn pe care sătenii din Ineleț le folosesc pentru a ajunge mai repede în cătunul lor. Cornereva este legată de principalele căi de comunicație prin drumul județean Teregova-Cornereva-Plugova, cu racord la ambele capete în DN6 Orșova-Caransebeș. Cea mai apropiată gară este Crușovăț, aflată la 20 km de comună. Față de principalele centre urbane, Cornereva se situează la 105 km de orașul Reșița, reședința județului Cara-Severin, la 70 km de Caransebeș, la 45 km de orașul Orșova și la 30 de km față de stațiunea Băile Herculane. Sus la munce în Caraș, la, se strâng oameni pătimași, la, sus la munce în Caraș,
la la la, să strâng oameni pătimași, la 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 la. În zile de sărbători, la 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 la, să-și petreacă până în zori, la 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 la. În zile de sărbători, la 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 la, să-și petreacă până în zori, la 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 la. La Sfântă Mărie Mare, la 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 la, curge răchia în pahare, la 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 la. La Sfântă Mărie Mare, la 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 la, curge răchia în pahare, la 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 la. Bucuros-i fiecare, la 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 la, că în sat-i sărbătoare, la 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 la. Bucuros-i fiecare, la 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 la, că în sat-i sărbătoare, la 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 la. Și la nege, la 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 la, nu scapă nățănii mei, la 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 la. Că la anunț și la nege, la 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 la, nu scapă nățănii mei, la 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 la. Că știu să se înveselească, la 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 la, goștii să-și omenească, la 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 la. Că știu să se înveselească, la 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 la, goștii să-și omenească, la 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 la.